ce n-am observat noi data trecută, adică până acum. De fapt, suntem pe graniță, râul reprezintă granița. Băi. Pe malurile Babilonului stăteam jos și plângeam. Aici avem o moară de apă. Și am ajuns aici, cea mai ieftină țară din Europa. Bună seara, prieteni! Bună seara tuturor! Nu e chiar așa seara afară, dar mi-am adus aminte de Florian Pitiș cum începea concertele când ajungea pe scenă. Bună seara, prieteni! Bună seara tuturor! Și începea cu poeziile sau cu vreo melodie. Nu. Ce am vrut să spun? Majoritatea vloggerilor de traveling, de turism, de deplasări, de vacanțe, de tot încep. Și am ajuns aici. Și sunt aici. Și suntem X locații. Așa m-am săturat că de fiecare dată când deschid să mă uit la alții, am ajuns în. Și eu făceam aceeași chestie. Am ajuns în. Nu vă mai spun că am ajuns. Nu, am plecat. Am plecat. Sunt în cea mai ieftină țară din Europa. Cel puțin așa zic unii. Nu mă bag. Vă salut, dragi prieteni, din Bihać. Bihać, Bosnia și Herțegovina. Bihać e o localitate turistică, pare, aproape de graniță cu Croația, în partea de vest a Bosniei, nord-vest chiar. Am ajuns aici după ce am traversat toată Bosnia de la est către vest și am dormit o noapte, fiindcă n-am putut atâția kilometri să ne deplasăm, am dormit o noapte la Tuzla. Tuzla fiind orășel de mină de sare. Am văzut niște stranduri, niște lacuri sărate, gen Ocna Sibiului, dar cu sare mai puțină, nu chiar așa sărate. Apă caldă chiar în ele, doar că nu era vreme de scăldat. Plouă sau a plouat prima zi. Asta e a doua, am ajuns la Bihać după 600 și vreo 80, aproape 700 de kilometri. Acum am luat o cazare pentru 2 zile să ne odihnim. E ziua de vineri după masă. Am luat vineri după masă, sâmbătă să stăm și duminică să plecăm mai la sud, către Mostar încolo. Și
ne-am învârtit ce să luăm greu. De ales la preț bun. N-am ales nimic, am venit, ne-am ajuns în centru, în Bihaci, ne-am învârtit, ne-am uitat, după ce ne-am orientat cam unde suntem, am ales. Și am ales un apartament într-o poziție bună, aproape de centru, dar nu în gălăgia centrală, pe malul apei, o să vă arăt și apa mai târziu, o zonă foarte frumoasă și apartamentul pentru 2 zile, 3 nopți, vineri, sâmbătă, duminică, nu, vineri și sâmbătă, seara, da, 2 nopți, 130 de euro, adică 65 per noapte. Împărțit la 2, că suntem 2, o să vi-l arăt și pe colegul, 32,5, să zicem, împărțit așa la sânge. Da, dar în jur de 30 de euro cazarea aici în Bihaci. Apartamentul arată binișor. Sigur că sunt și mai scumpe, până la 1000 și de euro, hoteluri, poate tot ce vrei în ele, pe malul apei și așa mai departe, dar am ales o cazare nici prea ieftină, să zicem undeva la 70-80 de euro pe aceste 2 zile, dar nici prea scumpă, cum am zis, următoarea fază era la 200 și sau în jur de 200, nu diferea foarte mult, poate era chiar pe mal sau aveai acces direct la malul apei. O apă destul de frumoasă, un râu care curge în cascade. Dacă o să vă uitați pe Google Maps, o să vedeți. Față de seara trecută, în care am dormit chiar în centru vechi al Tuzlei, ne-am găsit o cameră sau un apartament, pot să zic. Avea un dormitor, o bucătărie, se urca așa pe niște scări înguste, o băiță înghesuită și jos în hol fusese ceva magazin, am lăsat lucrurile, dar am plătit 35 de euro, dar nu era nu știu ce, nu era de arătat. Cum o să vă arăt acest apartament la, cât am zis, 65 de euro de căciulă, da? Asta e intrarea, mă rog, ca orice intrare. Aici avem zona de zi, da, cu o mică chicinetă, bucătărie aici, da, televizorul cu măsuța, canapeaua, vedere dar umbrită de afară, are un paravan pe care îți pluse, nu știu, ceva flori, da, cred că sunt de plastic, și vă duc la baie care e separată de duș. Asta e WC-ul. Are aerisire, deci are tot ce trebuie. Așa. Mergem mai departe, deci cum am arătat, aici un ceas. Foarte curățel. Intru în zona de noapte, batem la ușă, așa e frumos. Asta e un dormitor cu un pat dublu și cu un pat triplu. Acolo e domnul Cristian care s-a culcat. Iarăși televizor, băița cu dușul. Nu știu ce să, aici e dușul, da? Pac. Sticlă, ușă, tot ce trebuie, intri larg, fără înghesuială. Aici e tricoul meu, care l-am făcut special pentru deplasarea asta. Da? Și unde sunt motoarele? Motoarele ne sunt aici, pe terasă, cum ar fi. Da? Cele 2 terase și acolo e un service, dar după casele alea îi malul apei. Deci, eu știu, 1 minut, nici 1 minut 30 de secunde de mers pe jos. În concluzie, apartamentul cred că vă place. Aici avem bomboane frumoase. Apartamentul este bun. Suntem mulțumiți. Acum o să vedem și cu mâncarea. Mâncarea, din ce am socotit, mi se pare că este puțin mai scumpă din ce am bănuit eu.
adică cu un an înainte, mi se păreau că anul trecut pe vremea asta, tot așa aprilie-mai, mi se părea că Bosnia e chiar foarte ieftină. Acum pot să zic așa că e ieftină, adică mai ieftină ca România, dar nu să ne dea pe spate, adică față de o zonă, să zicem, neturistică din România, poate e la 70%. Acum aici e o zonă mai turistică și prețurile de cazare sunt mai mari, chiar unele foarte mari, și nu e o zonă să te dea pe spate, sunt lucruri frumoase de văzut, o să vi le arăt. Astfel că am zis că nu mai vreau să încep cu am ajuns sau sunt în Bihać, deși nu poți să eviți această afirmație că sunt sau am ajuns, da? Într-o țară foarte ieftină din Europa. Până la urmă nu știu cât va fi de ieftină, nu e un sezon maxim de turism, poate la începe în iulie, mai suntem în mai. E călduț afară, încă e zonă rece, a mai plouat, astăzi a mai picurat, deci nu e zonă de turism, nu e sezon turistic, nici sezon de baie. O să văd și vă mai explic pe parcurs sau vă arăt cât e de scump sau de ieftină această țară, dacă merită să venim în continuare în Bosnia, Herțegovina și așa mai departe, până în Albania. Deci, de fapt, ăsta ce reprezintă? Vizita în Balcani. O să mă duc la râu și să vedem niște cascade sau cum arată apa. Pe malurile Babilonului stăteam jos și plângeam când ne aduceam aminte de Sion. Cum să cântăm noi cântările Sionului aici? V-am pupat. Am plecat de la cazarea din Bihać și suntem cascada Star, stai să cum spune, Strbački Buk, Strbački, Strbački, Cik, Strbački Buk, nu știu să pronunț. Până aici traseul, ați văzut, e foarte frumos, multe campinguri, loc de relaxare, liniște și pace. Sigur, poate până nu dă drumul unul la muzică, nu? Acum o să coborâm, nu? Cascadă. Nu. Asta e. Harta. Strbački. Așa, Strbački.
Buc. Față de Plitvice, deci nu-i nimic. Și duminică. Deci cred că poți să vii, dar nu să stai la masă. Toalete sunt. Da. Bun, coborâm ca să vedem cascada. Tot frumos să avem. Venit motorul ca vii cu cortul. Nu știu dacă nu vii cu cortul, o scăsuți, am dus și apartamente de închiriate, nu să mai în sat, în față puțin. Bine, aici stai, mănânc, facem rafting. Atât cu tot. Tipuri de ciuperci. Da, da. Dar nu ai voie cu dronele. Asta și fost fondatorul parcului. Nu la trepte să nu dau în barbă. Cei care au câștigat la rafting, cred că, da, pionierul raftingului, Senad Julici, sau Zulici, și dincolo Boșco Marionovici, Marian. Asta e Diecki ecolog. Cu binecuvântarea Rotary-ului, clubului Rotary, s-a făcut acele lucruri memoriale. Ei, frumos. Toți domnul ăla. Da, e foarte mare. Mai ieftină ca în România, undeva la 7 lei 40. 2,93 am băgat ultima dată. 2,93. Asta e cascada Starbacic Buc. Lasă mai jos! Cascada spectaculoasă. Poți să cobori și mai jos, până la. Aici vară să faci baia. Am făcut cu Claus în Corsica, din Asia. Baia a făcut. Da? În Corsica, da. Dacă e cald apa, ce n-am observat noi data trecută, adică până acum. De fapt, suntem pe graniță. Râul reprezintă granița. Apoi, steagul, drapelul Croației. Și pe partea asta poate la văzut, pe drapelul Bosniei. Asta e aici, granița exact pe râu.
Norocul că asta ne-am dormit, că unul a explicat cum să nu mai trambăcăm, că drumul ne ducea pe acolo, pe partea pe aia. Să intrăm și să ieșim dintr-o astea din nou. Dar ne-a explicat pe unde și am venit pe un drum îngust, l-ați văzut. Nu cred că știa el că e asfaltat deja. Era proaspăt asfaltat. Sau că e drum mai nașpa, dar se poate. Dacă era pietritur așa. Ne-am întâlnit cu niște malaezieni aici. Și tot ne-au întrebat. De fapt, eu am pus cu ăla în pariu. El a zis că nu știam de unde sunt. Erau așa măslinii, dar unii aveau și tentă de Oceania. Și Lala au zis că sunt din Pakistan, India, iar eu am zis că Indonezia. Eu am fost mai aproape. Ei erau din Malaysia și unii Singapore. Da, acum filmăm, da? Întoarcerea. Trebuie să ai grijă la că pe aici vin mașinile acum și ăștia nu se prea uită. Ei au 4 roți. Tu trebuie să mă răsplătești pentru câtă grijă port eu. Da, mașină și te arunci în apă. Sper să le văd. Bă, da, telefonul ce-am făcut cu el? Nu l-am scos. Pendele acum. Nu mi-i pus aici, mi-i în buzunar. Nu contează. Deci câta piatră. Vorbim ca aia de la Caraș, din cauza lui Lala. Carașenii ăștia sunt cei mai deștepți, domnule. Ăștia și în politică sunt cei mai buni și treaba multă cel mai tare, cel mai mare turism în Caraș. Săracul, numai Dunca să mai luptă cu el, cu ei, pe acolo, mai vrea. Da. Cum se ridică unul, Da, ăștia parcă-s mai. Cum se ridică unul în zonă, cum îl tragă el azi înapoi. Mașină? Ei, nu se tragă. O, ce zgârie oglinda. Vine unul aici într-o curbă. Nu mai putut să paște un pic să îl facă mai lat. Da. N-am văzut-o și pe asta, domnul Lala. Am bifat-o, cum se spune. Aici, dacă vreți să veniți la campinguri, te vrei. Se taie iarba, se mănâncă poftă mare. Cam pe Liza, da? Primul. În grădini toți au campinguri aici. N-au mai pus fără dăi, sunt mansolari. Sezonul aici e full, în special în weekend. Ne lucrează de jur în pregătirea terenului pentru noul sezon. Ok, ne vedem mai încolo. E fain drumul ăsta. Să mergem puțin.
Ăla vrea să-l filmeze. Se înclină el în curbe. Are cauciuc gol, asfalt, fain, dă la rotund. Roata e bună. Tot ce vrei la BMW-ul lui X Aero de 900. Aia vă place vă ăștia cu BMW-urile, când ziceți BMW, zici că zici mamă, tată, tot ce trebuie. Am tot așa e drumul ăsta, o bucată. Hai, stai, mă depășește când poți. Hai acum. Da, nenea Cristi zice să nu te coșezi. Vezi, mai e limbile astea de bitum, alea lunică. Aici fac eu prost. Acum coborâm la Mostar. După un drum, da, am pornit. După un drum de 300 de kilometri, ajungem și la Mostar, căutăm cazarea. Avem hotelul Almira. Și că în centru, cred că e chiar în centru, aproape de pod. Mă întreabă la ceau turistic. Centru vechi și podul. Centru vechi e clădiri vechi, străzi pavate, măturate, poate au și cinematograf. Sunt pentru a 4-a oară, a 5, mai știu exact. Așa că și la pentru prima oară o să mai filmez mai nimic din toate prețurile. Să vedem cât e mâncarea. Cazarea am dat pe hotel în centru, am prins cameră bună pentru noapte. Am dat, cât am dat la 70. Acolo cade, în dreapta. Am dat 70 de euro. Nu, încolo, în jos. 71 chiar. Acum nu știu cum o să fie hotelul. Cu mic dejun, da, mic dejun, avea 1300 de evaluări și nota 9,2. Deci bun, da, mi se părea. Poftim. Mergem în dreapta. Uite ce mole asta, ce în față, o bancă, ceva, instituție. Nu știu ce. Uite ce frumoasă e aleea asta, nu mai venit pe ea.
Odată când am venit, așa mi-era de cald și când am venit... Da, și când am venit pe alea asta umbroasă, perfect, uite ce platani. Grey groș. Cum? Acum nu te mai... Da, țin minte, am mai venit pe aici și mi-a luat sârbul banii de parcare. M-a lăsat. Normal, nici n-am avut curajul să las motorul așa neplătit. Zic, na, o fost la început, acum... Uite, deja sare, știi? Marriott, asta e scumă la... Hotel. Na, ce zici, unde ți-am adus? Unde le punem la? Mie mi-ar trebui să mi-l întorc ca să-mi stea bine. Nu știu cum fac. Să-mi stea bine, trebuie să... Păi da, trebuie să... Bă, pot să o las acolo, numai că eu nu pot. Salut! Am zis că revin cu niște costuri pe care le-am estimat și care le-am cheltuit pe, așa zis, cea mai ieftină țară din Europa și, să zicem, Balcani aproape. Acum sunt în Tet, în Albania, între munți, ca o oală aici, între munți, o căldare, să zic. Deci, să vă zic, pe Bosnia și Herțegovina, 4 zile de traversat, mâncat, benzină, cumpărături, vizitat inclusiv parcuri naționale, unul dintre ele și în Croația. Deci aici am inclus și parcul din Croația, care Croația e mult mai scumpă, e dublă decât Bosnia la orice înseamnă vizitare. Poate dacă tăind de acolo ceva cheltuieli, am ieșit puțin mai sub de ce am estimat. Deci estimarea e în felul următor. Pentru benzină am estimat undeva la 70 de euro, am consumat pe 4 zile 65, deci pe aproape, plus minus 5 euro în funcție de cum conduci, ce urci, ce cobori, cât de tare tragi de ea. Am mers, să zic, normal. Apoi avem cazarea, pe care eu am estimat-o undeva la 140 de euro pe 4 zile, dar în realitate am cheltuit 118. O cazare mai ieftină, după aia am zis, bă, hai luăm una mai scumpă, că poate a fost prea strâmtă camera, am luat una mai scumpă, următoarea după aia am zis, hai luăm una mai ieftină și tot așa. Deci în mare parte 118, 120, dacă împar la 4 nopți, 30 de euro pe noapte. Aici am și estimat plus minus, la unele 20, la unele 30 de căciulă, da? Dacă ești în doi, cum am fost noi, varianta asta la cazare, dacă ești de unul singur, totul aproape se dublează, da? Tu plătești singur. Mâncarea, aici estimarea a fost mai mică decât ce am cheltuit. Estimarea a fost la 80 de euro și am cheltuit undeva la 125. Dar în mâncarea asta am băgat și am oprit-o pe la stațiile de benzină, luat câte un suc, acolo e destul de scumpe pe la stațiile de benzină. Apă, eu știu ce am mai luat. De exemplu, am spălat motorul, tot banii ăștia pe aici i-am băgat pe undeva, că l-am prăfuit și l-am stropit în prima zi rău de tot. Chestii din astea mărunte care se adună, da? Peste ce am socotit, deci 45 de euro, dar nu ne-am zgârcit. Am mâncat tot ce mi-a plăcut, tot ce ne-a căzut bine, înghețat, orice, da? Și pe zonele de centrale, să zic. Nu ne-am oprit să nu mergem să mâncăm la un restaurant din centru.
Bun, deci total pe 4 zile, estimare. Adun aici așa 70 cu 140 din 210, 290 am estimat pe 4 zile. Realitatea 65, să zicem că 120 fac rotund, 185, 285, 310. Deci, diferență între estimare și real am de 20 de euro plus. Am cheltuit cu 20 de euro mai mult pe 4 zile. Asta înseamnă 5 euro pe zi suplimentar decât am estimat. Bugetul, o să vi las aici într-un link o poză cu cum am socotit eu bugetul. Mi-a ieșit cu plus minus niște acoperiri de vreo 200-300 de euro. Am zis dacă se întâmplă ceva, îți trebuie 200 de euro în plus, așa, să-i scoți. Era cam pe la 1200, iar acum să zicem că mă încadrez deocamdată. Acum sunt în Albania, deci am trecut de Bosnia, am petrecut o noapte în Muntenegru la Budva, unde o cazare de tot așa 33 de euro pe noapte, cu mic dejun inclus. Am mai cheltuit ceva seara la cină, ca niște paste. Nu a fost foarte scump, că încă nu-i sezon, dar deocamdată suntem în buget. Acum Albania e mai scumpă ca în alți ani, în special la cazarea noastră. Cazările erau mult mai ieftine. Mâncarea încă nu mi-am dat seama dacă e mai scumpă sau mai ieftină. O să vă spun total până la capăt. Vă salut și să aveți asfalt uscat.